Salutare lume! Azi vă voi arăta cum să faceți bani cu ajutorul unui site pe nume SEO Sprint. Scăl că o să vă las un video și acum uitați că pentru registrație avem nevoie să intrăm pe site și să dăm aici. Aici vom scrie numele și familia noastră, aici vom scrie e-mail-ul și aici nu trebuie să scriem nimic. Dacă va apărea un număr, să nu schimbați nimic. Aici vom scrie codul de căste. Cum o să vă arăt cum o lepțică? Dați-i coada așa de dreaptă. Scuzați-mă. Eu nu pot să folosesc niciun e-mail pentru că facem așa. Aici vom dăm la reclamandate, чтобы производить с аккаунта, если аккаунт будет удален, разрешено, категорически запрещено, деньги, баланс площадь, și покинуть проект. Что-то же. După cum vedeți, o să vă las skill-ul sub video și dumneavoastră o să vă registrați.